ați venit la un nou episod pe canalul nostru. Asta o să fie un episod de provocări. Provocările noastre de la prieteni au fost de ce? Puteți zice așa. Hai să începem. Denis este primul. Eu sunt primul cu... O să facem întâi, că sunt 4 provocări. Una, au omorât-o pe Elodia. 2, să zicem că Elodia e în viață la oricine, nu contează. Și să strică pe stradă că o jurătură. O jurătură, orice jurătură. Și Cea mai tare... să zicem că Salam e în viață. Nu, să zicem că... Nu e asta. Să zicem că ne ducem la un magazin și acolo întrebăm, aveți Salam? Da. Ce fel de... să ne dați cel mai nou hit de la Salam. Ok, să începem. Eu sunt primul. Bine, tu ești primul, fă. Doamna voastră, să omorât-o pe Elodia. E un pic cam neandertal, dar n-am ce să-i fac. Ca tine. Hai. Acum eu sunt cu Elodia. Face două provocări, două. Deci să începem. Am început, am motorii. Acum Elodia în viață și a supraviețuit. Da! O supraviețuit Elodia! Eu parcă văd o reacție la Elodia supraviețuit. Uite cum se uită toată lumea la noi. Da, e normal. Și hai cu salamul. Nu! La minimarket, tu ești. Eu fac pe Ba da. ultima. Asta e, păi asta-i, mă. Asta e a ta, da. Să fac pula. Hai tare, mă, să auzi toată România. Zi. Să sunt salamul! Ok. Acum va urma cea mai faină, salamul. Bine, stai. Să știți, nouă nu ne plac. Panele. Stai că mă sună ăla. Aveți salam? Salam. Salam. Da. Aveți salam? Dați cel mai nou hit. Cel mai nou salam? Cel mai nou hit. Hit? N-avem salam noi. Ok. La revedere. Salam de cântat nou. Ok. La revedere. La revedere. Și la ce mai spuneam noi. Și gata și cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!